În episodul de astăzi, băieți și fete, o să supunem la test două mașini, mai exact BMW și Audi. O să vedem care dintre ele este mai bună, adică o să le băgăm acolo, să testăm care merge mai rapid și toate chestiile astea. Nu uitați, înainte de începe episodul, să dați acolo like și subscribe neapărat. Ok, hai să urcăm, suntem aici alături de Maya. Ok, și haideți să vedem. Ea are un BMW, nu știu ce, cred că e M5 F90, dacă nu mă greșesc. Și a mea e Audi RS6. Sunt mașinile amândouă. Gata, ți-ai turnat-o? Prima oară o să mergem să le testăm la viteză. Mamă, da, se duce. Hai pe autostradă, zic eu, sau? Autostradă? Hai pe autostradă. Mamă, da, acum și a ta se duce, cred. Sau? Opa. Da. Cambuștă, da, se duce. E forță, bă, e forță. Câte like-uri să strângem la acest episod, ia zi? Poftim? Câte like-uri vrei să strângem la acest episod? 100 de like-uri. Dacă nu facem 100 de like-uri, gata, nu mai filmăm, ne lăsăm de YouTube. Mai pe scurt, astăzi facem BMW versus Audi pe GTA 5. Haideți să vedem. Da. Hai, stai, nu-i dăm. Sau, oricum nu contează care e, gen, de repair. Și vedem care prinde mai rapid, nu contează, nu trebuie să ne luăm la cursă, gen, sau? Hai să-i dăm. Păi hai. Sau vrei cursă, gen? Care merge mai rapid. Hai să-mi zici cât prinde, ta și zic eu că tu ai Emile. Nu știu ce să zic, dar asta prinde mai mult decât Mercedes-ul ăla. What? Cât prinde asta? What the? Știi cât am? 296. 2300 la ora ta, cât prinde? Câte mile? 140. Deci undeva la 190 la oră. Da, ți-ai turnat-o tot, da? Bine, 207, 280, 200, hai zicem 290 cât a prins. Deci a mea costă mai mult la oră prinde. Deci la viteză Audi-ul câștigă, da. Hai să dăm la plecarea de pe loc și lasă să le facem test, ce zici? Pe aeroportul da. Trevor că e aproape. Vino cu a. Hai pe aici, merem direct pe marmote. Olu! Hai, deșteaptă-mă. Eu mergeam încet pe aici, vreau să ajung ce mai greu. Hai că am ajuns aici, băiți. Gata, la aeroport direct. Hai să-mi. Stai, bă, unde ești? Stai așa că unde te-ai dus? O, tu unde te-ai dus în spate? Unde te-ai dus, gen? Unde ești? Dar te văd invizibilă. Dă F2 și după din nou F2. No, tu te văd invizibil, dar nu contează. Bag-te aici, bag-te aici la bară. Și băieților, acum o să trecem la proba 2. Adică o să vedem care pleacă mai rapid cu space-ul, da? Deci, da. 3, 2, 1 și... Stai că am dat fail. Hai că vin înapoi. Mamă, dar mea se duce. Hai, deci 3, 2, 1 și... N-ai mă, cum băi, mai puturoasă aia. Să-mi zici cât prins până la final, că asta sunt curios. Dă-i, dă-i, mamă, cum se duce ăla cu... Ce frumos e 370 de tot ăsta. Am prins 250 până la final, zi-mi tu cât ai prins. 130. Mamă, păi, deci 100, cam 180 la ora ai prins, 190, eu am prins 250, deci e bine. Deci eu până acum să zicem cam 2 puncte, bine, e Audi și e mult mai sportiv, cred, dacă nu mă greșesc decât aia. Dar ai mulți ca aia asta. Bă, bă, unde te duci, ue, nepoate, bă, vină înapoi. Eu zic acum pe cileață le ducem, tu? Deci băieți, ultim, bine, nu ultimul test, o să le bagăm și la drift. O să ne mai distrăm după ce facem testele astea să vedem care e mai bună. Deci dă-te pe Ciliad. M-am dus pe Ciliad direct. Mamă, perfect m-am teleportat fără miște gen. Și le aruncăm cum de ca aer, nu? Direct de acolo, da. Din aer. Vezi că eu sunt aer fix la antena aia. Ok, gata. Sunt fix aici, băieți. Am dezactivat damage-ul tot. Mamă, am temperatura la motor 103 grade. Mamă, dar e frumos interiorul ăsta. Mamă, hai că frumos, e că hăniu. Ai venit? Hai, lângă mine. Deci hai. 3, 2, 1 și... Olo, băieți. Eu zic că a mea o să distrugă mai tare la proba asta. Nu știu de ce, presimt eu. A plecat, ești nebun. Ușa, bine, nu a plecat așa, dar geamurile s-au dus. Mă, mi-a plecat bara din bara de față. La mine a plecat nimic, cred că acum am plecat ușile. Nu mi-a plecat nicio ușă, s-au deschis toate. A plecat o ușă, la tine? Uitați că aveți canalul mai în descriere și Instagram-ul. Oh my god. Eu nu știu de tine, dar la mine, la tine s-a făcut praf, gen? La mine e... Am dat să... La F2 să mă pună în picioare și am picat prin hartă. E clar, dă-ți din nou, dă-ți un fix și vină din nou în vale. Te așteptăm acolo. Eu încerc să mă lovesc cât de tare pot, dar mașina asta e rezistentă. Văd, Audi-ul chiar e rezistent rău de tot. Mamă, să vezi Volvo cât de rezistent e. Să-mi zici câte uși îți rup tu. De acolo, de sus, du-te. Mamă, dar a mea e praf, gen, ți-ai dat fix? Da. What? Să vezi cum am parcat ușa. Ai parcat ușa? Bă, tu, am pus-o dreaptă pe pod. Dă-ți gen în picioare. Dacă nu mă dau jos din mașină, poate să respawnează, naibii. Deci să fii. Așa, e că eu mi-am căzut, mi-am dat iar drumul de pe munte. Mamă, deci dacă vezi ușa aia, o să zici că-s pro player la condus. Nu s-a distrus așa tare. Mi se pare gen chiar ok. Sunt ceva daune, motorul mere perfect, doar 20 și geamurile sparte și îmi pipăr bagajul. Așa, da.
Mamă, te văd, cred că cum vii la Vale. Bă, dar să vezi cum am pus și asta, nu știu dacă ție ți-o arată la fel. Mă, uite cât de bine e pusă, băi, bine, e buguită probabil acolo să înfip gen în asfalt. Dar vezi că am pus-o perfect stăpustionată. E praf mașina ta sau? Bă, nu e ca cealaltă. Bă, să nu fie chiar așa praf să vii gen cu ea hâți marmota în cap. Mamă, dar am turbo pressure. Mamă, te văd cum vii. Ai, cred că... Uite ușa, uite ușa. Uite ușa cum am pus-o, vină înapoi. Hai că am mai zburat 7 metri. Aolo, mama, cred că la testul ăsta, cred că știi tu, dar eu am dat în orice gen. Și eu la fel, aici m-am redresat la sfârșit. Vină încoa, uite cum am parcat ușa, o vezi? Acolo? Uite, fix aici cum în față în... O vezi? Bă! Da. Deci hai să le analizăm, da? A, băi, tot cred că ta a pierdut, bă. Sau? Deci eu mi-am măcar mai reuși. Păi da, dar eu am vrut să le rup. Da, da, a ta e boțită rău de tot. A mea e puțin așa săgeată, da. Uite la mine cum e botul, la mine nu te dă aproape deloc lovi botul, uite. E, ce zici? Eu zic că... Hai mă că... Supraviețuiam că eram mașa, adică... Hai că... Tu nu vezi cum... Uite cum ai roata în față, cum e bara înfiptă în ea. Tu o vezi? Da, da, mai... O, hai să o luăm așa, mai supraviețuiet, fără uși în față. Așa, cred că da, cred că da. Cred că rezistăm. Nu știu, că aveam centura, gen. Bine, hai că-ți dau ție punctul. Bine, îți dau ție punctul. Ok, hai următoarea probă acum. Dă-i fix la mașină. Tu ce zici să fie? Vrei drift? Păi fii atentă, apasă-mă. Dă-i la world relate. Nu, dă-i la teleport option. Teleport location. Drift location. Și hai la... Fii atentă, apasă, stai un pic. Apasă F2. Nu F2, apasă F3. Nu F3, F1. F1. Du-te la handling editor. Vezi? Handling editor. La shortcuts. Dai pe el. Ți-a deschis un meniu în dreapta sus, da? Dai pe server preset. Drifting da. Preset. Și dai pe prima. Și acum o să ai drift mod. Poți să ți-l mai schimbi aici. Ok, băieți. Acum hai. Testul de drift. Cred că o să știți deja cine să câștige. Aolo. Și care iese mai, care iese mai lovit din asta de drift? Se duce gen. Bă, da. Nu vă nimic de pomișori ăștia. Mi se pare... Stai că cred că e prost plugin-ul ăsta. Stai că îmi pun al doilea sau cum e server preset. Drift handling 2. Mamă, vezi că mamă cum fac drift. Stai așa. Să pun și eu. Hai că... Mamă, băiți. Aolo. Așa, da. E un pic mai bine, nu cu mult, dar un pic. Hai mă că-i forță acum, tu vezi? Tot cred că eu o să câștig aici. Deci care-i mai lovită? Mamă, dar vezi că frumos e de ce. Mamă, cum am ținut-o! Uaileu! Mamă! Mamă, cum o țin! Sunt prea bun. Mamă, și eu am prins-o. Și cum am ținut-o? Am la drift points 200.000 de puncte. Ah, hai că n-am mai făcut. Mamă, dar vezi că te duci forță. Un băi, ți-am ținut-o bine de, pentru drifturile alea, merit un like. Ok, băi și fete, cam încălzit de clip. Dacă a plăcut, nu uitați, dați un like, un share, un subscribe. Să scrieți în comentarii cu ce mașini vreți să fac data viitoare comparație. Adică cu... Cred că o să mai facem un episod înainte să plec. O să facem ceva, nu știu, Mercedes versus altă mașină. Vedem, scrieți voi în comentarii. Noi ne vedem data viitoare. Zici tu ceva? Pa, pa.